Bună ziua, vă mulțumesc mult de prezență. Înainte de toate, vă rog să-mi permiteți să transmit la mulți ani colegii noastre, Portoș Gabriela, care astăzi împlinește frumoasă vârstă și îi dorim mulți ani cu sănătate alături de familie și de cei dragi. Constat că au fost îndeplinite condițiile pentru a dezbate ordinea de zi propusă astăzi. Vă mulțumesc încă o dată și dau cuvântul doamnei secretare pentru a intra în dezbatere de ședință. Mulțumesc, domnule primar. Supun la raport, în chestiul verbal, la ședințe ordinare, din nou, din nou, din nou, din nou. Dacă sunteți de altă parte, mulțumesc. Primul punct al ordinei de zi. De fapt, voi da instituire ordinei de zi. Se convoacă Consiliul Local al Comitetului de Regiune Subacu, ședință ordinară joi, 29 iulie 2021, de 9:30, următoare, următorul proiect al ordinei de zi. Căi de hotărâre privind alegerea domnului consilier Porto Gabriel ca președinte de ședință pentru perioada iulie septembrie 2021. 2. Căi de hotărâre privind aprobarea interiorului bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Văzărești pe trimestrul 2 al anului 2021. 3. Căi de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2021. 4. Căi de hotărâre privind completarea legii privind achizițiile directe pentru anul 2025. Proiect de hotărâre pentru aprobarea Consiliului Consiliului Local Văzărești la finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și ale persoanei adulte cu handicap pentru anul 2021 și a contractului de asociere privind finanțarea activității de protecție de zi prezidențială a persoanei cu handicap. 6. Proiect de hotărâre privind privirea partidelor emisii în calitate de membru la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău-Arnic, modificarea actului constitutiv și a statutului acesteia. Toate aceste proiecte au ca inițiator pe primarul comun și cu 7 diverse. Dacă sunteți de acord cu proiectul ordinei de zi, mulțumesc frumos! Iau citire primului proiect de hotărâre. De hotărâre privind alegerea, păi nu, acum la legea. De hotărâre privind alegerea domnului consilier, Porto Gabriel, ca președinte de ședință, pentru perioada iulie septembrie 2021. Dacă sunteți de acord, proiectul de hotărâre propus. Vă mulțumesc. Punctul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea execuției bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Văzărești pe trimestrul 2 al anului 2021. Se aprobă execuția veniturilor bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Văzărești pe trimestrul 2 al anului 2021, valoare totală de 2.041.082 1.65 lei, conform anexul 4.000 la prezente hotărâri din bară. 2.620.066.71 lei la funcționarea de funcționare și 221.011.90 lei la funcționarea de dezvoltare, articolul 2. Se aprobă execuția cheltuielilor bugetului local de venituri și cheltuieli al Comunei Văzărești pe trimestrul 2 al anului 2021. Valoare totală de 1.565.503,93 lei, conform anexei, parte integrată la prezentei hotărâri, din care 1.398.993,93 lei la funcționarea de funcționare și 166.540 lei la funcționarea de dezvoltare. Dacă sunteți de acord, proiectul de hotărâre. Vă mulțumesc mult! Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2021. Se aprobă rectificarea în semestrul 3 a bugetului propriu de venituri și cheltuieli
Teatru Mic Lăzărești. Pentru anul 2021, în tot timpul teatru, se transferă suma de 35.000 lei din bilețul de iar anul 2021, repartizată pe un salariu, bilețul 1 și 2, de la capitolul 51.0103 la capitolul 66.0102, cu suma de 10.000 lei și la capitolul 67.03.07.90 cu suma de 25.000 lei, respectiv de la autorități executive, da? Treacă suma de 35.000 lei și merge la asistență socială 10.000 lei și la pâine culturale 25.000 lei. Avizul comisiilor de specialitate. Documentul? Achiziționare de valvulină, 12 litri pentru motor, pentru pompa de apă. 141, vaselină 7 litri pentru pompa de apă. 142, machete bine căsătorit și unde e bucăt. 143, catar metalic, aturare, darbe pentru ansamblu monumentale de deapă coasă. 144, sigil pentru acomedă, 145, sânt vorbe cu sigilul. 146, steag național de exterior. 147, chiarul cantei. 148, 10 pomoane. 149, segurețe de exemplu. 150, epusoane cu carne de colore. 12 de bucăți. 151, panuri de colore. 50 de mele. 152, ghidece cu soli o bucăță. 153, camere. 10 bucăți. 154, cola cu bucată. 155, consoape 10 bucăți, 156, lumânări mari 10 bucăți, 157, aprocată 5 bucăți, 158, parare 3, 159, stare de nașter 3 ori, 3 ore, 160, balans, contanta, 135 de mili. Capitolul 2 se completează cu următoare puncte. Punctul 44, servicii de permanență, dar formă 5. Punctul 45, servicii de administrare, cărbire, mentenanță, asistență tehnică pentru site web. 146, servicii externalizare responsabil cu protecția datelor cu caracter personal. 147, servicii de plată online cu plată la nivelul statelor locale prin intermediul dispozitivelor de plată post. IOS. 148, servicii de acceptare de plăți de gruncie prin sistemul național electronic de plată online a taxelor și impozitelor utilizând cardul. 149. Servicii de sonorizare pentru ceremonialul militar religios pentru cimirea eroilor din primul război mondial din 91 august 2020 de vedea în Porta. 150. Servicii închiriere care de economice două bucări și punctul 51. Servicii de reparat, curățare, scălare, tapicerie, scaune, cămin, cultural, sau în Porta. Dacă sunteți de acord cu completările propuse. Da, aveți cuvântul domnul Dorin. La punctul 49, la sonorizare, văd o oarecare diferență. Deci în 2020 a fost 2.000 de lei, iar acum avem 15.000, respectiv 15.000 de euro. E ceva în plus? Da, am estimat 15.000 de lei, pentru că o să avem sonorizare și evenimentul se va prelungi până la orele 00 seara, inclusiv cu o seară de dans pentru tinerii din comună. Ne propunem. Este o sumă propusă, nu înseamnă că și vom cheltui acești bani. Este vorba de scenă pe care vor sta oficialitățile, sonorizare peste 3.000 de bați și alte servicii care va oferi firma câștigătoare la acest punct. Eu sper să nu cheltuim banii propuși, dar am propus pentru a fi sigur că putem oferi o sonorizare și o după amiază plăcută tuturor care dorim.
la acest eveniment. Și am sesizat o eroare aici, scrie 21.08.2020, e 20.08.2021, cred că din grava de a, dacă așa am să solicit să rectificăm. Da, nu, da, nu e problemă, da. Și la punctul 50 la fel să modificăm un pic, ca să nu avem probleme după aceea că am aprobat. Da, mulțumesc mult. Vă mulțumesc pentru întrebare ca să clarificăm. La punctul 143, gata, de locuiți pe celelalte sau mai puneți două dânduri? Nu, deocamdată așteptăm soluția proiectantului și am găsit o variantă de a pune un singur catar și cu înălțimea de 20 de metri cu acorarea unui drapel de 6x3 pentru a fi vizibil inclusiv de pe Valea Troroșului. A, și rămâne și celălalt? Rămân, sigur că da, și vom continua la anul, probabil cum vor decide gen și proiectantul, cum va decide finalizarea și închiderea proiectului de acolo de pe Oșa. Încă nu au finalizat proiectarea cum să arate în final și ce steaguri se vor mai adura pe lângă unde. Da, mulțumesc. Avizul comisiei de specialitate, domnul Borcom, favorabil. Favorabil. Mulțumesc mult. Să punem la un pentru de hotărâre. Mulțumesc. Hotărâre pentru aprobarea Constituției Consiliului Local referent la finanțarea serviciilor sociale destinate protecției și promovării drepturilor copilului și ale persoanei adulte cu handicapate pe anul 2021 și a contractului de asociere privind finanțarea activității de protecție de echipă experiențială a persoanei cu handicapate. Articolul 1 se aprobă Constituția Consiliului Local referent la susținerea finanțării activității de protecție de rezidențială a persoanei cu handicap, instituționalitate și care au diminuțit de la acum de vădări, pentru sumele care reprezintă diferența dintre costurile necesare comunității serviciului respectiv, astfel cum sunt cele stabilite de hotărârea Consiliului Județean și nivelul prevăzut de standardul de cost aprobat de hotărâre de guvern, un procent de 35% din suma identificată în hotărârea Consiliului Județean numărul 105 din 95 iunie 2021 ca diferență de cost mediu anual pe beneficiar în anul 2021 suportată din bugetul local. Aliniat 2. De prevederea aliniatului 1 vor beneficia tot pentru din statul forestal al vederare și care este centru din statul nostru dar în Bruxelles. Articolul 2. Se aprobă pentru anul 2021 contractul de asociere privind finanțarea activității de protecție de echipă rezidențială a persoanei cu handicapate. Conform anexei, parte integrantă a prezentei hotărâri. Articolul 3. Sumele ce constituie contribuția colectivității locale au articolul drept pentru susținerea persoanei cu handicapate se vor vina o funcție de număr de persoane pentru evaluarea în 1 ianuarie 2021, 31 iulie 2021, până la data de 31 august 2021. Iar pentru restul perioadei, din anul curent, data se va efectua până la data de 10 a fiecărei luni, pentru luna anterioară, în contul de venituri a Consiliului de Ambasă, cu cont de identificare fiscală și 50.7.580. Articolul 4. Compatibil cu asistență socială autorizată și de la rândare minimă și compatibil cu contabilitate financiară de resurse umane. Resurse umane vor numări puterea la meninirea prevederilor prezent din hotărâre. Dacă se vedea, este de avizul comisiei de specialitate, domnul Bărbău. Vă mulțumesc mult și punem la vot proiectul de hotărâre. Proiect de hotărâre primirea unei de rechiziții în calitate de membru la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bartu și
modificarea actului constitutiv și a statutului acestea. Se aprobă numirea cu acte de rechiziție, în calitate de membru, la Asociația de Dezvoltare Intercomunitară Bacău. Articolul 2 se modifică actul constitutiv al Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, articolul în mod corespunzător. Articolul 3 se modifică statutul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, articolul în mod corespunzător. Și articolul 4 se acordă mandat reprezentantului legal să voteze în ședința ADAGI sub favoarea aprobării actelor adiționale la actul constitutiv și la statutul Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău. Aveți întrebări, discuții? Aveți comisiile de specialitate? Favorabil. Vă mulțumesc mult și punem la vot proiectul de hotărâre. Mulțumesc mult. Am încheiat. Da, am avut domnul Bonu, domnul Bonu și domnul Ioanche. Deci, în regulă? Da, da, da. Da, mai mult la punctul divers, eu vă mulțumesc pentru adoptarea tuturor proiectelor de hotărâre și vă rog să vă înscrieți la cuvânt. Da, dacă nu aveți... Așa pe aia. Da. Legătorul cu școala din Părești abține pe înțeles că pot amenaja cu răspândător între copii să poată desfășoară ore de sport. Văzând faptul că anul școlar care începe va avea 5 clase și o să avem și o clasă de 5. Da, mulțumesc, vom ține cont și dacă o să ne deplasăm cu un proiectant să vedem exact să vedem o să vedem pentru a amenaja un loc de a face sport și când sportul este sănătate și trebuie implantat în cei mici încă de la școală. Vom ține cont și vom da un răspuns în ședința următoare vis-a-vis de propunerea dumneavoastră. Vă mulțumesc! Da, noi am avut în plan să rezolvăm o mare parte din drumurile de exploatație agricole, acum în vara asta, dar având în vedere culturile care deja există acolo, nu putem intra și nu putem lucra în acest moment. Undeva în toamnă o să venim cu o propunere și dumneavoastră, dacă veți aproba propunerea noastră, vom încerca în toamnă târziu și toată iarna să intrăm pe aproape toate drumurile de exploatație agricolă. Știm foarte bine că este foarte multă vegetație și va trebui să venim și noi în ajutorul celor care vor executa lucrări, să vedem nici să nu încălcăm proprietățile cetățenilor, dar vom ține cont și de utilajele care sunt astăzi, nu mai sunt căruțe. Și trebuie să înțeleagă lumea că va trebui să lărgim un pic drumurile și pe câmp pentru a ne putea bucura de munca noastră și de culturile pe care le punem. Cu siguranță că vom avea în vedere și propunerea dumneavoastră undeva mai în toamnă după ce se adună recolta, vom propune un plan de reabilitare și a drumurilor de exploatații agricole. Toată problema fi vânzătorii ambulanți, care vin în zonă, pură de fapt sunt pură de bunica și... Vânzătorii ambulanți plătesc. La caserie. 13 lei sau cum plătesc? 13 lei. 13 lei. O mare parte din ambulanți. Câte au fost? Nu știu, deci asta... Dacă doriți, eu o să o rog pe Mihaela ca să facă un situație. Are dreptate, domnul președinte, o mare parte din învățătorii ambulanți vin după ora 4 sau dacă vin ziua, evită
să treacă prin, de la primărie, dar vreau să scot în evidență aici și o altă problemă cu care ne confruntăm. Luna asta nu am avut la postul de poliție pe nimeni, la schimb bun, decât cu un om de săptămână. Știm că domnul Jean, șeful de post, este în concediu și există o lipsă acută de personal la poliție, nu am putut să înlocuiască sau să primească pe altcineva și am avut doar la schimbul 2 un echipaj care deservește Dofteana, Târgu Trotu și Părgărești. Și dânsii mai opresc vânzătorii ambulanței în viață, dar va trebui noi să gândim un regulament după care să fie opriți acești ambulanți și să vedem unde se duc, ce vând, măcar să avem un pic de control asupra activității dumneavoastră. Vom lucra la un regulament, vom aduce în fața dumneavoastră și vom spune spre aprobare, iar după ce vom aproba acel regulament, cu siguranță că vom avea mai multă putere de a-i controla și de a aplica sancțiuni dacă nu respectă regulamentul. Eu aș propune la anul ca să și creștem un pic acea taxă de 30 lei, care mie mi se pare o taxă foarte mică pentru cei care vin și vând în comuna noastră. Știm că roșiile sunt 6 lei, ei au tot crescut prețul, va trebui și noi să mutăm un pic la taxele vânzătorilor ambulanțe. Da, vom ține cont, voi avea o discuție cu șeful de post, să, cel puțin să-i monitorizăm un pic, să monitorizăm un pic activitatea celor care vin și desfășoară activități comerciale, vânzători ambulanțe în comună Părgărești. Da, dacă nu sunt alte probleme mai grave, eu aș dori eu să fac câteva informări vis-a-vis de evenimentul din 20-a 8-a 2021, încă nu știu dacă o să ne mai vedem în ședință până atunci. Deja sunt debatând în mare parte despre data sperând să putem realiza, este vorba de o lucrare mai amplă pentru a arbora Drapelul României la o așa înălțime. Bineînțeles că și fundația trebuie să fie pe măsură, având în vedere vântul puternic care este sus pe coastă. Am finalizat drumul care duce până la monument. Se poate urca și cu bicicleta, cine dorește. Am alocat o sumă de bani pentru sonorizare, având în vedere și activitatea de după ceremonialul militar. Eu zic o după-amiază de relaxare pentru noi, pentru toată lumea de aici în comună și pentru cei care vor veni din alte zone, dar bineînțeles cu respectarea normelor și a legilor impuse, având în vedere pandemia. Nu ne vom lungi mai mult decât ne permite legea și vom încerca și vă rog pe dumneavoastră să aduceți la cunoștința cetățenilor de a respecta cât de cât normele de combatere a bolii COVID. Nu ne dorim decât să avem un eveniment frumos și să nu se îmbolnăvească nimeni acolo. Noi ne-am întâi dorit și un joc de lumini, de artificii. Vom vedea, suntem în discuții. Sperăm să putem face un eveniment frumos. S-au alocat acești bani, bineînțeles, cu votul dumneavoastră, cu s-a votat în unanimitate, chiar dacă pe aici, pe acolo, s-a interpretat altfel. Acel vot a fost un vot de unanimitate pentru evenimentul de pe Coș. Sper ca
să ne putem bucura împreună de acel moment și vă invit personal pe fiecare dintre dumneavoastră să fim prezenți acolo la acest eveniment. Eu cred că sus pe dealul Gornea vom putea da un semn de unitate și un semn că putem lucra împreună, indiferent de culoarea politică pe care o avem, indiferent de sigla sub care am candidat, putem avea un consiliu local puternic, un consiliu local prin care să dezbatem problemele reale ale comunei și să lucrăm pentru comunitate. Fac o invitație și presei pentru a transmite acest eveniment. Totodată vă mulțumesc pentru prezență și pentru interesul pe care îl manifestați, având în vedere ședința de Consiliul Local de la Părgărești, și transmiteți nefiltrați și neprelucrați și încă o dată vă rog frumos să transmiteți tot și să nu creați absolut nimic din dezbaterile care au loc în această sală. Pe parcursul timpului, cum ne apropiem de eveniment, vă vom informa despre deciziile pe care le luăm. Bineînțeles, nu doar le informăm, ci dorim să ne și consultăm pentru evenimentul de pe Coșa. Puteți să veniți și dumneavoastră cu idei, puteți să veniți cu păreri și cele mai bune vor fi respectate. Vă mulțumesc încă o dată, vă doresc o vară bucuroasă, să vă bucurați de cei care vin de afară și de ce nu să avem un an plin de realizări. Vă mulțumesc mult și celor care pleacă în concediu plăcut, celor care au fost, poate mai au ocazia să se mai bucure încă o dată de câteva zile bucuroase. Mulțumesc mult și